Urmează știrile Smile FM cu Sorin Popliuc. În ultimele 24 de ore a fost raportat cel mai mare număr de cazuri noi de COVID-19 de la începutul pandemiei. Astfel, 1371 de infectări în 14 zile au fost raportate de autorități, recordul anterior fiind de 1281 de cazuri. De asemenea, sunt 2 decese în ultimele 24 de ore la ATI Reanimare de la Spitalul din Bârlad. Bilanțul complet al cazurilor de COVID-19 până pe 28 septembrie ora 13 inclusiv ne arată că în județ numărul bolnavilor este în creștere. Comuna Pochidie are rata incidenței de 7,03 la 1000 de locuitori, iar comuna Viișoara are o rată de 6,87. Rata incidenței cumulative în județul Vaslui a ajuns la 2,62 la 1000 de locuitori. Municipiul Bârlad a ajuns la o rată a incidenței de 4,42, intrând deja în scenariul roșu. Medicii de la Spitalul Bârlădean sunt alarmați de valul de bolnavi, acesta fiind extrem de mare. La Spitalul din Bârlad sunt acum în ATI Reanimare 20 de bolnavi grav. La Spitalul Județean Vaslui sunt 8 pacienți în stare critică, toți provenind din rândul celor nevaccinați. În municipiul Vaslui se fac pregătiri intense pentru a pune în circulație noile troleibuze ecologice. În acest sens se va monta o stație modernă de redresare care să alimenteze cu energie electrică linia de contact. Printr-un proiect european vor fi cumpărate 18 mijloace de transport călători, din care 8 autobuze hibrid diesel-electric și 10 troleibuze nearticulate. Valoarea totală a acestui proiect se ridică la suma de 108.878.193 de lei. Lucrările propuse în această documentație se referă la modernizarea sistemului existent de electroalimentare a troleibuzelor, lucrări ce sunt necesare pentru asigurarea parametrilor tehnici ai tensiunii de alimentare a troleibuzelor și funcționarea în condiții de siguranță și securitate mărită a transportului public electric din municipiul Vaslui, se arată în proiectul de hotărâre. Vești bune pentru vasluienii care nu și-au intabulat până acum locuințele. 70 de primării din județ vor primi bani pentru ca locuințele acestora să fie cadastrate gratuit. Lucrările de cadastru general se desfășoară în cadrul celei de-a 7-a etape de finanțare a Programului Național de Cadastru și Carte Funciară, iar suma totală alocată anul acesta județului Vaslui este de 10.717.000 de lei. Mâncarea primită de pacienți la spitalul din municipiul Huș a ajuns subiect de sesizări publice. Mai mulți cetățeni reclamă faptul că meniul din ultima perioadă oferit persoanelor internate s-a subțiat rău de tot. Unul dintre reclamanți a pozat farfuria în care se află micul dejun, constând într-o feliuță de salam, o bucată de brânză și o linguriță de gem. Reacția localnicilor a fost pe măsură, căci s-au declanșat o serie de critici care vizează nu doar mâncarea tot mai sărăcăcioasă, ci și alte aspecte, precum atitudinea unora dintre cadrele medicale sau fumatul în birourile spitalului. Nici o pisică nu saturi cu cei acolo. Culmea culmilor este că e plătit un nutriționist pentru a face porțiile zilnice de mâncare, a fost comentariul unuia dintre hușenii nemulțumiți de situația de la spital. În biroul directorului tai fumul cu cuțitul, a reclamat un alt cetățean. Un grav accident rutier s-a produs ieri pe DN24 în comuna Solești, chiar în fața primăriei. 2 mașini care veneau dinspre Iași au fost implicate în incident în urma impactului, 4 persoane fiind transportate la spital. Potrivit informațiilor de la fața locului, se pare că șoferul mașinii din față, o autoutilitară înmatriculată în județul Vaslui, a încercat la un moment dat să vireze la stânga pentru a intra pe un drum secundar, însă nu a mai efectuat manevra pentru că din spate a fost lovit de un autoturism înmatriculat în județul Brăila. Potrivit medicului Dan Ungureanu, pasagerul autoutilitarei din dreapta față a fost cel mai grav rănit. Toate cele 4 victime sunt stabile hemodinamic, iar ele vor merge la spital pentru investigații suplimentare. Mai grav este pasagerul din dreapta față aflat într-una dintre mașini care prezenta un traumatism de coloană lombară, a declarat reprezentantul Serviciului de Ambulanță Județean Vaslui. Șoferul mașinii înmatriculată în Brăila are o altă variantă și susține că autoutilitara i-a ieșit pur și simplu în față. Veneam dinspre Iași, iar mașina aceea era parcată pe partea dreaptă. Am dat semnal stânga pe linie discontinuă pentru a o depăși, însă șoferul a virat și mi-a ieșit direct în față. Am încercat să le evit, dar nu am reușit. Nu aveam viteză, mergeam regulamentar prin localitate, în plus mai aveam și alte mașini în fața mea, a afirmat șoferul mașinii din spate. În prima jumătate a anului 2021, numărul companiilor nou înființate îl depășește pe cel al firmelor radiate. Conform înregistrărilor de la Oficiul Național al Registrului Comerțului, în primele 6 luni ale anului 2021 s-au înregistrat 79.700 companii, cu 62,55 mai mult ca numărul celor înființate în aceeași perioadă anului trecut. Din totalul companiilor deschise în primul semestru al anului 2021, una din 5 firme a fost deschisă în domeniul comerțului, depășind numărul de 16.400
100 de companii noi. Alte sectoare care au prezentat interes pentru români sunt agricultura, cu aproximativ 10.000 de companii nou înființate, și construcțiile, cu peste 9.000 de firme noi. În cursul acestui an, Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, adică API a Vaslui, a coordonat un ajutor de minimis pentru fermierii care au cultivat legume în spații protejate. Perioada de depunere a cererilor de înscriere în programul pentru susținerea producției de legume a fost între 19 iunie și 20 iulie 2021. În județul Vaslui au depus cereri pentru obținerea subvenției 82 de legumicultori pentru o suprafață totală de 83.650 de metri pătrați. Pe culturi, situația este următoarea: ardei, 38 de cereri pentru 38.500 de metri pătrați, castraveți, 12 cereri pentru 12.600 de metri pătrați, tomate, 31 de cereri pentru 31.550 de metri pătrați și vinete, o cerere pentru 1.000 de metri pătrați. Conducerea Spitalului Județean de Urgență Vaslui intenționează să construiască un lift exterior pentru clădirea în care funcționează secția de oncologie și alocă peste 1 milion de lei pentru realizarea investiției. Ascensorul, care este mai mult decât necesar pentru pacienții bolnavi de cancer, va avea probabil butoane de aur. Astfel nu se explică suma enormă alocată, mai ales că întreaga construcție se va face pe structură metalică. Spre exemplu, în 2020, Spitalul Municipal din Dorohoi a alocat doar 300.000 de lei pentru un lift exterior, realizat tot pe structură metalică, construit pentru o clădire cu 2 etaje și nu cu unul singur cât are corpul C2 al Spitalului Județean Vaslui. Contactată telefonic de jurnaliști, managera unității sanitare Ana Rinder a fost întrebată dacă valoarea investiției nu este totuși cam mare. Aceasta a declarat: vorbim despre o construcție adiacentă clădirii în care se află secția de oncologie, clădire de patrimoniu care nu ne permite să amplasăm acel lift nici înăuntru, nici pe fațadă. Prețul a fost estimat de proiectant, nu de noi. Noi am făcut studiul de fezabilitate, tot devizul de lucrări este dat printr-un proiect tehnic întocmit de un proiectant autorizat și agreat de Ministerul Culturii, pentru că, așa cum v-am mai spus, vorbim despre o clădire de patrimoniu. Acel preț este unul estimat, licitația va fi câștigată de constructorul care oferă prețul cel mai bun, a mai declarat managera Spitalului Județean de Urgență Vaslui. Practica proiectanților de a ridica foarte mult valoarea de investiție nu este nouă, astfel el permite constructorilor să liciteze pe sume uriașe cu mult peste valoarea reală a investiției, ceea ce se va întâmpla cel mai probabil și cu liftul de la Spitalul Județean de Urgență Vaslui. Acestea au fost știrile Smile FM. Rămâneți în continuare pe radioul numărul 1 din județul Vaslui, pe 93,2 MHz, pe www.smilefm.ro și pe Media TV Bârlad. Smile FM.